extrem de important în societatea contemporană românească. La ora 19:30 expiră autorizația meetingului. Vă mulțumim, trebuie să rămânem implicați în societatea civilă, să arătăm că societatea civilă este o voce și să susținem în continuare Institutul Cultural Român, care își face treaba foarte bine. Așadar, cerem anularea ordonanței de urgență și suntem solidari cu actuala conducere a Institutului Cultural Român. Meeting-ul se încheie acum la 19:30.